Revenim în direct, partea a doua a emisiunii la Doctor Medica și spuneam că vorbim despre afecțiunile genunchiului. Alături de noi în platou a sosit domnul dr. Ion Bogdan Codoran, medic ortoped specializat în traumatologie sportivă, doctor în medicină. Bună seara, domnule doctor, mă bucur să vă revăd. Să rămână bine, v-am găsit și eu la fel. Sunt multe probleme ce pot apărea la nivelul genunchiului. Nici nu știu să vă întreb care sunt cele mai des întâlnite, cele mai frecvente, sau să o luăm în ordinea gradului de, nu știu, mai simple, mai complicate, cele care necesită intervenții chirurgicale. Clar despre ele o să vorbim. Începem cu ruptura de menisc. Cu ce doriți? Din păcate sunt foarte multe probleme care pot să apară la nivelul genunchiului și sunt probleme, noi le zicem, de traumatologie sportivă, dar care nu afectează numai sportivii și nu afectează neapărat numai oamenii care fac sport. Ele sunt denumite așa pentru că... vorbim amator sau sportiv de performanță. Da. Ele apar și la cineva care nu face sport deloc. Adică cobori pe scări, ai călcat strâmb, s-a răsucit un picuț genunchiul și poți să-ți rupi meniscul sau și mai rău ligamentul încrucișat. Deci sunt niște afecțiuni care pot să apară absolut la oricine, nu apar stând în pat, dar pot să apară, de exemplu, o ruptură de menisc poate apărea în momentul în care te ridici de jos, de pe un scaun mai jos, de exemplu, sau stai pe jos și te ridici, nu te sprijini corect, te și răsucești un picuț când te ridici și poți foarte ușor să rupi meniscul în felul ăsta. Meniscurile, ruptura de menisc este într-adevăr leziunea pentru care se face operația asta de artroscopie, cel mai frecvent e patologia cea mai frecventă a genunchiului, pentru care se fac operații. Și atunci, rupturile de menisc poate să apară și la pacienți foarte tineri, bineînțeles, cu cât pacientul e mai tânăr, vorbim acum până în 15-16 ani, cu atât leziunile sunt mai rare, după care cu vârsta pot să apară la absolut oricine aceste rupturi de menisc. Și avem câteva imagini cu examenul pe care medicul ortoped îl face atunci când pacientul vine în cabinet, nu? Se execută anumite manevre. Da, aici probabil că încearcă să vadă dacă e umflat genunchiul, se apasă, se strânge lichidul din genunchi cât mai mult sub rotulă, după care se apasă pe rotulă ca să se vadă dacă plutește, cum zicem. Simțim dacă e umflat genunchiul. În momentul în care un pacient are dureri de genunchi, că au apărut brusc sau că simte că a făcut ceva, că s-a întâmplat ceva. Sau că au apărut încet, insidios, el trebuie să vină la medic. Pentru că noi, în urma testelor pe care le facem și care, din păcate, sunt niște teste care provoacă durere. Toate testele noastre sunt teste prin care noi încercăm să provocăm o anumită durere produsă de o anumită leziune. Și sunt pacienți la care nu le convine neapărat că noi le provocăm durere, dar altfel nici nu avem cum să-i verificăm. Da? Deci și noi producem durere. Ești mamă și stai pe lângă, așa cum am mai avut eu ocazia să asist, ți se pare că este și mai complicat totul. Da. Și te doare sufletul când vezi manevrele alea așa ce așa este, dacă scapi de operație, e o senzație bună, nu? Așa e, da. Pe urmă, în urma testelor noi avem un diagnostic prezumtiv, solicităm investigații imagistice, care cea mai frecventă este investigația prin rezonanță magnetică. Deci RMN-ul. Da, sunt situații în care avem nevoie de radiografii, sunt situații în care avem nevoie de anumite incidențe, anumite tomografii, în care măsurăm niște unghiuri și niște distanțe. După ce avem consultul făcut și avem toate aceste investigații, stabilim un diagnostic. În urma diagnosticului, pacientul poate să aibă nevoie de operație sau sunt probleme care se pot rezolva numai prin kinetoterapie. Noi, că suntem ortopezi, noi ne ocupăm de partea chirurgicală, iar ruptura de menisc este cea mai frecventă. Există
popular, sunt oameni care ne vin și ne zic, domnul doctor, eu am mai fost la medic mai de mult, dar mi s-a zis, stai până se rupe de tot sau stai până se blochează și atunci te operezi. Adică să înțelegem că meniscul se poate fisura și atât, sau se poate rupe, sau o bucățică se poate desprinde și atunci blochează articulația. Sunt mai multe situații. În anumite tipuri de ruptură de menisc, într-adevăr, partea ruptă se deplasează și blochează articulația, da, așa numitul blocaj articular. Dar atunci, de multe ori, poate să fie prea târziu. Pentru că meniscul este o structură extrem de importantă în genunchi, care are ca rol principal acela de amortizor, iar ca rol secundar de stabilizator. Adică el stabilizează secundar genunchiul, ajută ligamentul încrucișat anterior în a stabiliza genunchiul. Și atunci noi, de fiecare dată când avem un menisc rupt, încercăm să îl tratăm încercăm să salvăm meniscul, încercăm să păstrăm cât mai mult din menisc ca să poată să-și facă treaba pentru care a fost făcut. Și atunci încercăm să-l coasem, să-l suturăm. Cealaltă variantă este de a scoate partea ruptă afară. Noi, din experiența pe care o avem și pe care are ortopedia de atâția zeci de ani, știm că acolo unde se scoate o bucățică de menisc, presiunea care se pune pe cartilaj crește de foarte multe ori, cartilajul se strică și de acolo începe artroză. Deci noi trebuie să salvăm cât mai mult din menisc. Ca să-l putem salva, trebuie să facem operația asta cât mai repede din momentul în care s-a produs. Pentru că cu cât omul stă mai mult cu meniscul rupt, cu atât se rupe mai rău, se degenerează și noi nu mai avem decât sau varianta să scoatem tot mai mult pe săptămână ce trece, pe zi ce trece, pe lună ce trece, sau șansele de vindecare când noi îl coasem dacă e un menisc degenerat scad foarte mult. Deci ca să putem salva meniscul și să putem avea un genunchi bun pe termen lung, trebuie să facem cât mai repede operația asta ca să avem șansele cele mai mari de vindecare. Și vreau să discutăm în detaliu, domnule doctor. Spuneați că există acest risc dacă ne ridicăm de la înălțime foarte mică sau dacă stăm pe un scaun foarte mic și cumva dacă și răsucim, deci cumva o răsucire forțată a genunchiului. Opriri sau răsuciri bruste nu pot declanșa această problemă. Lovituri. Nu. Adică vreau să mai insistăm un pic asupra cauzelor. A fost un exemplu prin care am vrut să arăt că sunt foarte mulți pacienți care mă întreabă, domnul doctor, dar eu nu fac sport, cum i-am rupt meniscul? Meniscul se poate rupe și sunt sportivi care nu-și rup la antrenamente, își rup meniscul făcând o chestie ușoară, casnică, domestică, ridicându-se de jos, ieșind din cadă. Deci se poate rupe meniscul, meniscul e prins pe tibie și femurul calcă mereu pe el. În momentul în care calcă puțin strâmb, poate să-l rupă. Și aici sunt diferite mecanisme care apar, într-adevăr, și în timpul sportului, pot să apară și în timpul sportului, dar pot să apară și de la o simplă ridicare de jos. Acum, ruptura de menisc, așa cum v-am zis, e cea mai frecventă leziune care necesită operație, dar este, să zic așa, și cel mai simplu de rezolvat. Da. O altă leziune extrem de frecventă. Stați un pic, să nu trecem la altă leziune. Vreau să să insistăm un pic asupra simptomelor. Ce probleme apar când meniscul este fie fisurat, fie rupt? Durerea este primul simptom în toate leziunile acute. Durerea, apoi sunt pacienți care descriu că au simțit un trosc. Domnul doctor, am simțit un pognet. Asta este un alt semn aproape sigur că s-a rupt ceva în genunchi. Acum, bineînțeles, oamenii interpretează fiecare diferit un sunet sau ceva ce au simțit în genunchi. Că de multe ori nu e un sunet audibil, dar e un sunet pe care îl simți, se transmite din genunchi până în creier și ai impresia că a auzit toată lumea în jurul tău ce s-a întâmplat acolo. Mai poți îndrepta genunchiul, piciorul? Da. Dacă nu se luxează meniscul sau dacă nu se umflă imediat genunchiul, da. Adică sunt pacienți cu rupturi de menisc, cu rupturi de ligament încrucișat, care au doar puțin umflat genunchiul și în rest îl mișcă, merg drept foarte bine. Problema apare numai când încerci să te răsucești sau când faci o flexie mai mare sau
la anumite mișcări. Dar poate să apară și senzația de instabilitate a genunchiului când ai probleme cu meniscul? Da. Da. Senzația de instabilitate e o senzație frecventă pe care o simt pacienții, pentru că, cum le spun eu la pacienții mei, receptorii din genunchi nu sunt așa de specializați, să zic, cum sunt cei din mână, din ochi. Și nu suntem obișnuiți cu senzațiile astea. Și atunci, când o bucată de menisc este ruptă, iar femurul trece peste ea, Freacă ospios cumva? Nu, dar face o mișcare cu care noi nu suntem obișnuiți, care n-ar trebui să fie. Și atunci noi o percepem ca și cum îmi fuge genunchiul, e ceva ce nu e în regulă. Dar, de fapt, e o bucată ruptă de menisc. Instabilitatea reală este dată de rupturile de ligamente. Ele stabilizează genunchiul. Ele sunt principalele stabilizatoare. Și vorbeam înainte de emisiune, cumva întâlnești și ruptura de menisc și cu ruptura de ligamente, nu? Adică sunt cumva însoțite unele de spuneam că rupturile de ligament încrucișat cel mai frecvent sunt însoțite și de ruptură de menisc. Da. Pentru că energia care duce la ruptura ligamentului încrucișat, în funcție de mecanism, sunt mecanisme de valg sau var, cum zicem noi, când genunchiul e forțat în X sau să se crăcăneze și atunci se rupe mai întâi ligamentul colateral, toată energia asta rupe meniscul, după care se duce la ligamentul încrucișat anterior și câteodată și la posterior în funcție de mecanism. Când mecanismul este doar prin pivotare, atunci se poate rupe numai un ligament încrucișat, fără ligamente colaterale, cu sau fără menisc. Există și rupturi de ligament încrucișat fără ruptură de menisc, dar sunt mai rare. Majoritatea sunt însoțite de ruptura unuia dintre meniscuri. Avem deja un telefon, domnule doctor. Înțeleg că domnul Ion din București ne salută în acest moment. Bună seara! Sunteți în direct la Doctor Medica. Mulțumim că ne urmăriți. Urmăresc întotdeauna. Vreau să întreb pe domnul doctor, să am până la genunchi, m-am ridicat de jos și nu mai pot să merg în el, mă doare de nu mai pot. M-am ridicat brusc o dată de jos la țară și mă doare genunchiul de nu mai pot. Există, bună seara. După voce, cred că aveți mai mult de 30 de ani. Nu, 67. Mulți înainte, deci aveți mai mult. Sănătos, da. Mulțumesc, Sărun. Există riscul să fi rupt un menisc acum sau să fi fost un menisc rupt mai vechi și care acum, prin mișcarea pe care ați făcut-o, să se mai fi deplasat, să mai fi rupt un picuț și să vă dea durerea asta. Sunt mai multe lucruri care pot să doară când ne ridicăm de jos, o ruptură de menisc, poate o leziune preexistentă de cartilaj, dar dacă nu trece în 2-3 zile, e bine să mergeți la medic să vi se prescrie un tratament și niște investigații. Acum cât timp, domnul Ion, v-ați simțit? Acum 2 săptămâni. Am fost pe la țară, am făcut un țar la niște pui și când m-am ridicat de jos, în piciorul drept. Și tot vă doare? Mă doare și în spatele rotului. Da. Ar deci probabil și totuși la ortoped. Da, sunt niște leziuni degenerative care apar cu vârsta la toată lumea și puteți avea un început de artroză de genunchi, de gonartroză, puteți avea o ruptură de menisc. Trebuie, dacă vă doare de 2 săptămâni cu sau fără tratament, înseamnă că e o problemă mai serioasă pe care e bine să o tratați, să faceți ceva pentru ea. Că de multe ori niște probleme cronice încep să dea dureri în urma unui traumatism din ăsta mai mic. Adică la unii pacienți trebuie la un moment dat să înceapă durerea. Și începe printr-o chestie din asta, cum ați avut dumneavoastră. Da, asta vreau să vin la dumneavoastră la un control. Vă aștept oricând. Mulțumim pentru telefon. Multă sănătate. Domnul doctor Ion Codoran este de găsit. Dacă dați căutare, cu siguranță veți găsi. Și mai ales dacă sunteți din București. Mulțumim pentru telefon. Sănătate multă vă doresc. Sper să ajungeți cât mai repede și să rezolvați problema. Că lucrurile se pot complica, nu? Dacă lași și tot aștepți să treacă de la sine, nu prea e bine. Acum, tratamentul îl diferențiem și în funcție de celelalte afecțiuni pe care le are, de vârstă, pentru că la 66 de ani, de exemplu, o ruptură de menisc, dacă e doar meniscul rupt,
are ca și tratament, sunt aceleași rezultate statistic dacă îl operezi de menisc sau dacă face gimnastică medicală. Și atunci, la vârsta asta, nu neapărat îi operăm. S-ar putea să aibă leziuni mai grave, pentru care poate e mai ușor și mai bine pentru pacient să-i pui o proteză de genunchi decât să îi faci o operație mai mică. Poate sunt niște leziuni care se pot trata numai cu infiltrații, care pot să fie de la acid hialuronic, factor de creștere, până la celule stem, cu care la fel pacienții se simtă mai bine. Doar că nu sunt niște tratamente pe care să le faci la toată lumea. Trebuie în funcție de să le adaptezi, în funcție de fiecare pacient, de nevoia lui, de vârsta lui. Sunt mulți factori pe care noi îi luăm în considerare atunci când stabilim tratamentul unui pacient. Chiar dacă câteodată pare și este o decizie rapidă pe care o luăm, dar noi avem în vedere toți acești factori. Da, anumite criterii, astfel încât să găsiți tratamentul potrivit fiecărui pacient, în funcție de vârstă și de ce alte probleme de sănătate mai are. Da. Are șanse mari dânsul să scape fără operație, doar cu tratament conservator, dar care orice tratament conservator are așa ca pilon recuperarea medicală, gimnastica medicală. Da. Aici avem noi o problemă foarte mare, pentru că sunt pacienți care trăiesc la țară, la 10, 20, 50 de kilometri de un oraș mare, care nu au acces rapid la recuperare, la kinetoterapie, și atunci vin și zic: domnule, eu n-am unde să fac kinetoterapie. Operați-mă. Păi, da, păi și după dacă te operezi, mai rău ai nevoie de kinetoterapie. Da. Și atunci intrăm de multe ori într-un cerc din ăsta vicios, din care e foarte greu să ieșim și să găsim scăpare. Soluții. Mai avem un telefon. Domnul Nelu din Argeș. Bună seara, vă ascultăm, sunteți în direct. Bună seara! Bună seara! Domnul doctor, aș vrea. Vă ascultă domnul doctor Codoran. Eu am o problemă cu genunchiul. Deja l-am în gip de o lună de zile. Am o fractură parcelară cu înfundare platou bilular. Și fractura asta o am de o lună de zile. Sunt în gip până la brâu. Și eu sunt programat acum să pun proteză la genunchi, am o artroză, o conartroză. În mai, la făișorul de foc, se poate repara până atunci? Se poate să mă pună proteză? Asta vrea să... E vorba de același genunchi? Același genunchi? Păi sunt în gips o lună și a zis, doctorul a zis că nu mă operează, să stau o lună jumate cu el în gips. Da, erați programat dinainte pentru proteză sau v-a programat? Nu. Păi deja era că aveam probleme. Eu am băgat și niște lechizi și nu mă durea, aveam un conartroză. Problema. De asta zic, după fractura asta se poate să îmi pună proteză? Se poate pune, dar o să vă recomande să faceți gimnastică medicală ca să recuperați mobilitatea, tonusul muscular. Adică păi nu acum cred... sau acum să... Înainte de operație, da. Până în mai... Până în mai, mi-a zis că am o lună deja de când l-am în gip. Și a zis că mai nu era mai bine dacă mă opera, că domnul doctor... Păi nu putea să vă pună proteză cu fractură. Nu. Are... știe, medicul care a văzut știe ce are de făcut și cu siguranță că o să vă recomande, după ce scoateți gipsul, să faceți gimnastică medicală și de-abia după aia să vă pună proteză. Da, păi proteza nu o pun aici la Pitești, o pun la făișorul de foc, acolo m-am programat. E foarte bine. Foarte bine, e un spital foarte bun. Dar... De asta zic, da, poate să-mi ocupe dacă a fost fractură, nu? După ce se vindecă fractura, bineînțeles. Și după ce vă recuperați înainte de operație. Mulțumim pentru telefon. Mulțumim. Multă sănătate. Deci se poate pune, nu vă faceți griji. Să vă fie bine, mulțumim și sănătate multă vă dorim. Mă gândeam legat de ruptura aceasta de ligament încrucișat anterior. Citeam că femeile care practică sport de performanță fac mai des această ruptură decât bărbații care fac sport de performanță.
Avem vreo Sunt niște explicație? statistici, da. Sunt niște statistici foarte interesante în Statele Unite, că acolo se fac cele mai multe statistici, în care este un număr de femei care ajunge până la 40% din cele care joacă fotbal, care își rup ligamentul încrucișat, și un procent de 38% dintre ele și îl mai rup încă o dată după ce s-a operat și se apucă iarăși de antrenament. De sport, da. Da. Deci la femeile care fac sport de performanță, riscul de accidentare e mult mai mare. Unii factori sunt faptul că e biomecanica diferită. Femeile de obicei au bazinul mai lat și atunci sunt niște schimbări în biomecanică care le supun pe femei la riscuri mai mari pentru ruptura de ligament încrucișat și pentru recidivă. Vă dați seama, dacă în Statele Unite își rerup ligamentul după 38% din cele operate, e un procent uriaș și acolo nu poți să zici că nu fac o recuperare bună. Deci acolo fac. Există niște criterii foarte clare de reîntoarcere la sport după operațiile astea, dar sunt niște riscuri statistice pe care nu le putem ignora. Noi, pentru operația de ligament încrucișat anterior, cum se reconstruiește? Se iau o grefă, care cele mai bune grefe sunt autogrefele pe care le luăm. Deci tot de la pacientul tot de la respectiv. pacient. Și de unde Sunt niște tendoane. Sunt niște tendoane care pleacă din spatele coapsei de sus și care se prind pe partea internă a tibiei sus, sub genunchi. Se poate lua din tendonul patelar și din rotulă, se poate lua din patelă, din rotulă și din tendonul quadricepsului. Avem mai multe locuri. Dar toate astea sunt niște tendoane pe care noi le punem în genunchi prin niște tuneluri pe care le forăm acolo și ele trebuie să se transforme dintr-o structură histologică de tendon în alta de ligament. Ele mai întâi se necrozează, apoi migrează celule în ele, apoi încep să formeze la 3 săptămâni vase de sânge în ligamentele astea. S-a observat că între 6 și 10% dintre pacienți nu are loc transformarea asta sau are loc o transformare parțială. Și atunci, dacă nu are loc transformarea de la început, grefa aia nu mai se transformă în ligament și atunci știm după câteva luni că pacientul trebuie reoperat, sau dacă se transformă parțial, la primul antrenament sau la primul efort mai mare, se va rupe din nou. La copii, riscul ăsta merge, la adolescenți de fapt, copii și adolescenți până la 18-20 de ani, riscul ăsta merge până la 23%. Deci, la un sfert dintre copii, și astea nu sunt statistici făcute la noi, sunt statistici la fel făcute din Statele Unite până în Australia, la 23% dintre adolescenți și copii nu are loc transformarea asta. Și atunci ei trebuie reoperați. De ce se întâmplă așa? Una din explicații este că ei nu ascultă. În momentul în care încep și se duc la școală, se joacă, se împing, copiii care zic, hai mă, tu nu poți să faci asta, că eu sau ăla a făcut, tu de ce nu poți? Și atunci ei își pierd concentrarea pe recuperarea asta, pe ceea ce trebuie să facă și fac anumite greșeli pe care nici adulții de multe ori nu le recunosc când vin la controale. Da, păi copiii, vă dați seama că un copil când știe că o să-l certe părinții că n-a fost cu minte, nu o să zică niciodată nimic. Da. Deci astea sunt la fel, că toată lumea s-a întrebat de ce la copii e riscul mai mare, pentru că se vindecă mai ușor. Exact, fiind un organism în creștere, să se recupereze mai ușor. Deci, iată, este foarte importantă recuperarea de după și o să mai vorbim. Văd că sosesc mesaje și pe pagina de Facebook la Medica TV. Mulțumim că ne urmăriți și pe Facebook. O salutăm pe doamna Elena, care spune: bună seara, pacient cu gonartroză la genunchi, dar și cu arteră poplitee obturată pe 20 de centimetri. Se poate face protezarea genunchiului? Mulțumesc! Dacă știe că este obturată artera poplitee, înseamnă că a fost la un medic cardiovascular sau și-a făcut o ecografie, și-a făcut o arteriografie. Da, se poate face operația în general, trebuie doar
medicul chirurgo-vascular să vă zică dacă aveți nevoie de operație, care când e îngustată pe o distanță așa de lungă, probabil că are nevoie de un bypass, dar medicul chirurg-vascular o să vă zică ce trebuie să faceți, poate nu e atât de înfundată ca să aibă nevoie de operație, dar dacă se poate opera, dacă fluxul e destul de bun, atunci se poate opera, bineînțeles, cu riscuri un pic mai crescute și cu mai multă grijă. Sunt anumite lucruri pe care noi trebuie să le facem în cazul pacienților cu arteriopatii, dar teoretic se poate face operația. O salutăm și pe doamna Dorina Ciocea, vă mulțumim că ne sunteți și în această seară alături. O salut și pe doamna Marcela Eremia, care ne semnalează o anumită problemă. O să verificăm, doamna Marcela, sper să fie bine și să ne puteți vedea în continuare. Bun, alte probleme ce pot sau la ruptura aceasta, da, de ligamente, că aici eram, la fel, tratamentul în ce constă sau simptomele, ce manifestări apar? Instabilitatea genunchiului, spuneați, la fel durere? Aici nu se întâmplă? poate ca ligamentul să se rupă fără un traumatism de care să fim conștienți. Adică și o lovitură ceva, nu? Nu. Aici știm, când se rupe ligamentul, nu putem să trecem peste traumatismul ăsta și să uităm de el. Da? Ruptura de menisc se mai poate rupe, v-am zis, în anumite situații, te ridici, te doare, nu mai faci efort 3 săptămâni, ai uitat, nu mai știi că l-ai rupt. Da. Mai ales dacă nu ești un tip care face eforturi activ, sau... Da. La ligamente? La ligament ăsta se rupe în urma unui traumatism serios. Adică asta nu mai rupi ridicându-te de pe scaun. Aici poți să-l rupi ușor încercând să treci peste un gard, când pui piciorul în partea cealaltă neatent să se răsucească, da, simți durere. Sunt pacienți care nu simt durere, simt trosc. De obicei se umflă. Adică nu e un traumatism peste care să treci. Și atunci când treceți printr-un traumatism de tipul ăsta, neapărat trebuie să mergeți la medic, la ortoped. La medic, pentru că la fel, în funcție de vârstă, de activitatea fizică, trebuie operat. Pentru că fără ligament încrucișat, tibia se duce prea mult în față și se rotește prea mult. Și așa cum v-am explicat mai devreme, meniscurile stau pe tibie. Dacă tibia merge prea mult în față și se rotește prea mult, femurul când calcă prost pe tibie și automat rupe meniscurile. Toți pacienții cu ruptură de ligament încrucișat veche au aproape peste 99% au rupturi de meniscuri. Apare din cauza instabilității, apar leziunile de cartilaj care duc la artroză. Deci e obligatoriu să mergeți la medic, să stabilim diagnosticul și să stabilim care sunt pacienții care au nevoie de operație de reconstrucție de ligament încrucișat. Că vorbeam de tipurile de grefon mai devreme, că există aceste autogrefe pe care le recoltăm de la pacient. Pot fi folosite și alogrefe din banca de țesuturi, dar aceste alogrefe au rezultate mai slabe pentru că ele, prin procesul ăla de sterilizare, își pierd foarte multe celule și atunci riscul de neintegrare este mai mare, plus, teoretic, riscul de transmitere a anumitor boli, chiar dacă se verifică toți pacienții și toate grefele astea când se recoltează. Și mai există, bineînțeles, grefele artificiale care pot fi folosite în anumite situații, dar la fel medicul decide când și cum le folosește. Sunt situații în care ligamentul încrucișat se rupe, dar nu cade de acolo de unde stă el prins și el rămâne agățat acolo, în sinovial, în căptușala dinăuntru genunchiului sau rămâne agățat pe ligamentul încrucișat posterior, iar la RMN se vede. Câteodată te poți păcăli. Astea sunt rupturi pe care noi le putem trata, singurele rupturi care au șanse de vindecare dacă noi le reinserăm. Adică noi putem ligamentul încrucișat să-l
refixăm la locul lui. Dar pentru asta Adică ligamentul încrucișat al pacientul. pacientului, al Da. bolnavului. Asta e singurul care nu se reface singur. Ligamentul încrucișat niciodată nu se vindecă singur, nici prin gips, nici prin nicio metodă. Dar dacă îl ajutați dumneavoastră să-l Dar în repoziționați, anumite el situații, se da, reface, adică se restudează acolo unde Când trebuie el și se rupe și nu... Sunt unii pacienți la care se sfacelează ligamentul. Se rupe, se face praf. aici nu. Dar sunt alții la care se rupe pur și simplu parcă l-ar tăia cineva de pe femur. La acești pacienți, dacă vin și repede și noi putem opera în primele 4-5 săptămâni de când se produce accidentul, aici avem șanse să refixăm ligamentul la os și cu niște șanse de vindecare care sunt doar puțin mai mici decât atunci când facem reconstrucția de ligament încrucișat. Deci e o șansă, operație mult mai mică, nu mai facem tuneluri prin femur și prin tibie, nu mai recoltăm grefoane, deci și recuperarea și absolut totul e mult mai ușor, dar bineînțeles și aici există riscul ca el să nu se vindece. Dar e o opțiune pe care noi o luăm Luați tot în mai calcul. des. Da, și o folosim tot mai des în ultimul timp pentru că am văzut și noi la pacienții noștri și statistic că rezultatele sunt comparabile cu reconstrucția, dar la pacienții la anumiți pacienți. Bun, iată, Liviu ne întreabă dacă pacienții mai puțin activi, de obicei în vârstă, își pot relua stilul de viață fără operație. Mă refer la tratamentul pentru ligamente rupte. Da. În decursul timpului, la un moment dat se considera că un pacient la 40 de ani nu mai are nevoie de reconstrucție de ligament. La 40 de ani? Da, că se considerau că sunt bătrâni la 40. După care Speranța de viață a crescut, calitatea speranța vieții de la fel. viață, stilul de viață, pentru că, bineînțeles că un pacient la 60 de ani, la 55-60 de ani, care încă e tânăr, sunt oameni care sunt foarte activi. Vin și îmi zic, domnul doctor, eu joc tenis de 3 ori pe săptămână, mă duc la fotbal, eu vreau să schiez, eu sunt foarte activ. Acești pacienți, și dacă au 60 de ani, ei fără ligament încrucișat, nu mai pot să facă lucrurile pe care le făceau înainte, pentru că le fuge genunchiul. Și atunci trebuie intervenit, operat. Și atunci trebuie sau să renunțe la Foarte ceea ce greu. fac, sau să-ți opereze. Deci aici e o situație în care și la 60 de ani și peste 60 de ani îi Merită reconstruiești, să intervii. merită pentru că omul, dacă e un om activ, care nu are artroză și care face sport și care vrea să-și păstreze stilul ăsta de viață, care înseamnă calitatea vieții. Nu? Adică, domne, pentru mine e foarte important să joc tenis de 3 ori pe săptămână. Nu pot să joc fără ligament. Îl face. Sunt pacienți care au 52 de ani, Dar care care sunt au sedentari, 130 de kilograme, care nu fac nimic decât să meargă la birou și să vină acasă, care poate mai au deja și niște leziuni de cartilaj, un început de artroză, și atunci, pentru ei, nu s-ar justifica intervenția chirurgicală. intervenția de tipul ăsta, pentru că ei nu ar profita foarte tare de ea, ar trece printr-o operație, printr-o recuperare dificilă și s-ar putea să aibă rezultate mai proaste decât neoperat. Deci și aici ne adaptăm în funcție tratamentul de pacient și în funcție de pacient stilul și de viață nevoi. avut, nu? Și Bineînțeles nevoile că la un pacientului. pacient de 30, de 40, chiar Sau și la de un 45 sportiv. de ani, e prea devreme să-l lași fără ligament, pentru că știm sigur că va ajunge repede la artroză fără ligament. La fel la sportivii de performanță nici nu mai încape, adică Nu se pune există problema că nu mai niciun poți semn să de faci. întrebare. Da, exact, trebuie intervenit. Bun. Povestim acum legat de artroza genunchiului, de gonartroză. Da, gonartroza reprezintă stadiul final al leziunilor de cartilaj. Din cauza asta, noi tot ce facem în genunchi, de la rupturi de menisc, rupturi de ligament încrucișat anterior, de ligament încrucișat posterior, toate lucrurile astea le tratăm tocmai pentru ca pacientul să nu ajungă la leziuni de cartilaj și de aici la artroză. Este foarte important ca noi să tratăm patologia pacientului din timp
ca să nu ajungem la degenerarea asta totală a cartilajului intraarticular. Din această cauză, un pacient care e prea crăcănat. Noi știm că forțele din genunchiul lui vor distruge cartilajul din interiorul genunchiului. Adică vor distruge articulația genunchiului, da. Cei care au genunchi nix vor distruge compartimentul extern al genunchiului. Cei la care rotula nu este stabilă vor distruge cartilajul dintre rotulă și trohleea femorală. Și atunci astea sunt lucruri pe care noi le corectăm sau ar trebui să le corectăm ca pacienții să nu ajungă la stadiul final care este artroza. Sunt leziuni de cartilaj, ca orice problemă mare începe cu probleme mici. Da, netratate la timp. Iar la leziunea de cartilaj, chiar citeam, domnule doctor, și mă adresez și celor care ne privesc în acest moment, că pot apărea chiar în urma unui traumatism, fie cronic, fie în urma unei boli degenerative, adică pe măsură ce anii trec, ele se degradează, dar te poți și lovi, adică să ai un traumatism, un accident puternic și să-ți... Există traumatisme de cartilaj? Da, există traumatisme care rup pur și simplu o bucată de cartilaj sau o bucată osteocondrală cu osul de sub cartilaj. Dar cele mai multe leziuni de cartilaj se datorează sau uzurii asupra solicitării, cei care aleargă, de exemplu, maratoane, cei care alergă foarte mult pe suprafețe dure. Pe asfalt, cum ar fi. Cei care au lipsă o bucată de menisc, că s-a rupt și că au fost operați și li s-a scos o bucățică de menisc. Cei care au instabilități, cei care au devieri de ax. La toți acești pacienți, în timp, cartilajul se strică, se distruge și ajung în stadiul final la artroză. Noi, pe lângă faptul că trebuie să corectăm instabilitățile și deformările de ax, noi putem să tratăm leziunile de cartilaj focale. Adică, la un moment dat, înseamnă că în cartilajul e partea aia albă care acoperă oasele. De acolo, când se distruge, el începe artroza. Și atunci noi, când avem o leziune de cartilaj, care e mai mică sau mai mare, dar este înconjurată de cartilaj sănătos, în momentul ăla noi facem reconstrucție de cartilaj. Reconstrucție de cartilaj care se face în funcție de localizare, bineînțeles, și în funcție de dimensiuni. Dimensiunile mici le putem trata prin acea tehnică prin care noi facem niște găuri în os, microfracturi sau nanofracturi. Ca să stimulați? Acolo se formează, un cheag de sânge cu ceva celule stem care vin din os. În cheagul ăsta de sânge migrează celule din cartilajul de pe margini și se formează un fibrocartilaj de o calitate slabă, dar atunci când suprafața este mică, rezultatele în timp sunt foarte bune pentru că forțele se disipează mai mult pe cartilajul sănătos. Dar a zis să fie bucățica mică, zona cu problemă să fie mică. 1 cm pătrat până într-1,5 cm pătrat. Deci asta înseamnă iarăși odată ce s-a produs și simți durerea și imposibilitatea de a mai călca așa cum trebuie pe genunchi, dacă ai mers la medicul ortoped și ai descoperit, ai șanse să faci această procedură care să fie utilă. Obligatoriu trebuie venit. De ce? Pentru că o leziune mică de cartilaj, ce înseamnă? Să zicem că pacientul vine și are o leziune de grad 3, cum îi zicem, adică cartilajul e rupt până la os, dar pe om îl doare puțin sau nu îl doare. O descoperim că are și o ruptură de menisc sau descoperim că doar că îi se umflă genunchiul. Lichidul sinovial, lichidul normal din genunchi, intră pe sub cartilaj și îl decolează de pe os ca o coajă de portocală. Și azi noi avem o leziune mică, pe urmă tot mai mare, tot mai mare. Noi în timpul operației ce facem? Noi scoatem tot cartilajul care nu stă lipit pe os până dăm de cartilaj sănătos, ca el să nu se mai decoleze. Pentru că dacă noi lăsăm puțin cartilaj care e dezlipit de pe os, el se va decola indiferent ce îi face. Când avem suprafețe mai mari de cartilaj, atunci ideal este să obținem un cartilaj cât mai aproape de cartilajul hialin, de cartilajul normal. Și atunci asta se face sau prin implantarea unei matrici de colagen. Există matrici de colagen făcute în laborator, care sunt făcute din acest colagen, în care migrează celule de cartilaj condrocite de pe margine și se formează un cartilaj aproape la fel cu cel original.
Deci cumva se ajută din exterior, formarea în interior, stimularea naturală în zona cu probleme. Da. Când există leziuni foarte întinse de cartilaj, există o tehnică prin care noi recoltăm cartilaj de la pacient, îl trimitem undeva la o fermă, zicem noi, un loc în care ei cultivă aceste celule, le cultivă pe această bucată de colagen pe care ne-o trimit nouă înapoi și noi în a doua operație le implantăm pacienților. O altă variantă este cea în care noi, acel cartilaj de care v-am zis că trebuie să-l scoatem de acolo, că nu mai stă lipit pe os, există niște tehnici de morselare, după care îl amestecăm cu un fel de lipici, pe care la fel, de fibrină, pe care îl putem găsi gata preparat, sau un lipici pe care îl facem noi din sângele pacientului cu factor de creștere și cu celule stem. Și lipim acest cartilaj al omului morselat, îl lipim cu acest lipici și el se va transforma într-un cartilaj aproape la fel cu cel original. Acum, așa cum v-am zis, nu totul e așa frumos în medicină. Nu există nimic perfect sau nimic pe care noi să spunem că îl garantăm 100% că va ieși cum trebuie. Orice intervenție de genul ăsta, statistic, are niște procente care nu se vindecă din mai multe motive, dar există riscul să se dezlipească organismul pacientului, reacționează așa cum ar trebui. Sunt foarte multe probleme, nu? Da. De la diabet la fumători. Fumătorii au cel mai mare risc de nevindecare în problemele ortopedice. Diabeticii au risc crescut de infecție. Sunt pacienți care se pot infecta pur și simplu, adică și la operații mai mici și la operații mai mari, ei se infectează pentru că se pot infecta prin sânge, prin bacteriemie, un microb care, așa cum apar coșurile pe față, el este pe undeva prin sânge, poate să ajungă într-un loc în care noi am făcut operația și acolo să crească, mai ales stafilococii ăștia care sunt peste tot. Deci există, orice operație are niște riscuri, nu există nicio operație sigură, doar că medicina a ajuns în momentul ăsta la un nivel la care riscurile sunt mult mai mici, mult mai mici decât beneficiile. Dar, din păcate, încă nu s-a ajuns nicăieri în lumea asta la să fie beneficiu 100% și risc zero. Până a eliminat toate aceste, cazul ideal. Toate aceste riscuri. Domnule doctor, doamna Dana a sunat în regie, doamna Dana din București, să ne întrebe dacă suplimentele care sunt pe bază de acid hialuronic, colagen, ajută în refacere, recuperare sau în prevenție mai degrabă, cred că ar fi utilă întrebarea, nu? Cartilajul articular nu are vase de sânge. Deci noi orice luăm nu ajunge direct în cartilaj. Cartilajul se hrănește prin imbibiție, se numește, adică din lichidul sinovial mai mult el își ia substanțele, iar acolo e și mai greu să ajungi. Deci toate suplimentele de astea se numesc suplimente și nu medicamente, pentru că nu există niște studii foarte clare care să arate că ajută. Nu fac rău, pot să ajute, în prevenție nu. Pot să ajute, dar nu, adică nu înseamnă că dacă iei un anumit supliment, gata, ți se reface cartilajul sau nu mai faci artroză, sau dacă ai artroză și îl iei, scapi de artroză, nu. Într-adevăr, poți să scapi de dureri sau să mai scadă durerile pentru o anumită perioadă, dar nu există... Nu se rezolvă cauza. Legat de protezarea genunchiului, în ce situații, domnule doctor, se ajunge la montarea unei proteze? Când ați recomanda? Proteza se pune atunci când degenerarea cartilajului este atât de mare, încât nu mai există alte variante pe care noi să le oferim pacientului ca să poată să ducă o viață normală. Acum sunt situații în care proteza se pune nu numai în artroze, sunt și alte afecțiuni care pot să apară și în care noi să punem proteza fără să mai așteptăm ca pacientul să ajungă la artroză. E foarte importantă și vârsta, pentru că
aceeași leziune la un om de 50 de ani merită să o tratăm, poate printr-o operație artroscopică, poate prin niște infiltrații în genunchi, că îl putem duce la un nivel la care el să fie mai bine până când să-i punem proteza, e bine să punem proteza cât mai târziu. Pentru că la ca omul tânăr care pe viață, nu? Da, pentru că omul care e tânăr și activ o uzează mai repede și interfața dintre proteză și ciment, ciment și os, sau între proteză și os la protezele de șold, se strică. uzează mai repede și ar trebui înlocuită. Dar la un om care are 70 și ceva de ani, nu mai ne așteptăm ca o proteză bine pusă să dureze măcar 20 de ani. Și pentru că el nu mai e foarte activ și atunci nu are rost să se mai chinuie cu suplimente, cu infiltrații, că poate se simte bine încă jumătate de an sau un an, că tot nu va ajunge se simtă atât de bine ca și cum ar avea o proteză. Și atunci merită să-i pui proteza să nu se mai chinuie. Acum e adevărat că este o operație mare, care are anumite riscuri, mai ales riscul de infecție. E cel care ne sperie cel mai tare, dar riscul ăsta e mic. E foarte mic, dar din păcate există și dacă te duci în Statele Unite, și dacă te duci în Elveția, și dacă te duci în Japonia. Există riscul ăsta. Dar, așa cum am zis, medicina e destul de avansată acum încât riscul ăsta să fie considerat atât de mic încât beneficiul să fie mult mai mare și să înclină în favoarea intervenției, astfel încât pacientul să câștige calitatea vieții. Mulțumim din suflet pentru prezență și pentru sfaturi, domnule doctor. Gata? Gata, s-a terminat pe ziua de astăzi, dar vă mai așteptăm alături de noi. Mult succes, să salvați acolo pacienții, că știu că faceți treabă bună. Mulțumesc. Doamne ajută și să-i recuperați cum trebuie, bine, și să-și facă ei apoi recuperarea după intervenție, pentru că am zis este foarte importantă. La fel de importantă sau aproape la fel de importantă ca și operația. Da. Mulțumim pentru sfaturi, vă așteptăm să reveniți. Cu plăcere. Să le mulțumim și celor care ne-au urmărit, ne-au sunat, ne-au scris pe pagina de Facebook. Mă bucur că se întâmplă așa. Sunt Simona Bălănescu și vă doresc tuturor o seară minunată. Aveți grijă de voi dacă apare durerea, dacă aveți probleme, iată, la nivelul genunchiului, așa cum am discutat astăzi, mergeți la medicul ortoped și rezolvați-le la timp. De luni până joi vă aștept aici la Dr. Medica începând cu ora 18, 2 ore de live, de direct alături de voi, astfel încât să puteți întreba și să puteți primi sfaturi de la invitații noștri. Acum vă las alături de colega mea Eugenia Foarfe, că începe sistemul medical. Noi ne revedem și mâine începând cu ora 18. Numai bine vă doresc. Seară bună!